Hei, salutare tuturor! Numele meu este Dolf Alfa și bine m-am găsit la al doilea episod de Survival pe Minecraft Android. Astăzi am zis că o să fac o casă, așa că mai îmi trebuie câteva lemne. Așa că haideți să luăm din cele de mesteacăn. Tăiem iar și tăiem. Am și câțiva puieți pe care o să-i pun în curând. Și mulțumesc pentru cei 80 de abonați. Sper să vă abonați în continuare. Vă mulțumesc tuturor. Sper că vă place acest canal. Nu uitați să lăsați și like-uri. O vacă. Mergem să o omorâm imediat. După ce distrugem acest pom. Și am văzut. Și dacă vă place această serie de Minecraft, să îmi scrieți un comentariu. Dar după cum văd, vă place. Hai să omorâm o vacă. Da, uite, vine singură. Mori, mă. Așa. Revin imediat. Am revenit. Hai să mai tăiem încă un copac pe acesta de tot de mesteacăn. Îmi trebuie foarte mult de zonă. Și o zonă și cu animale. Haide. Și o să plantez și puieții, dar mai încolo. Uitați un porc. Am dus să omor. Mă fost tu mai repede. Direct în fațăul lui de porc. Ia, naibii ce, fuge. În coadă și puțin în fund. Hai să le facem. Dăm cu totul. Pac, pac, pac. Și avem. Gata. Un stack. Un stack. Și haideți să facem casa. Înlocuim asta. Alți doi porci, dar o să-i omor și pe aia. Nu o să fie o casă foarte mare, cam așa o să. Pentru pe survival îți trebuie o căsuță acolo așa să poți dormi și tu în ea. Că nu-ți trebuie chiar așa. Facem așa deocamdată. Pac. E cam micuță. Dar e bună pentru mine. Mai zis de survival. Ia stem așa. Ia mori, mă, tu. Bă, tu alcuiești. Am patul, dar nu o să-l folosesc. Da, trebuia puțin mai mare casa. Ne urcăm. Și holy shit. Da, să punem scara aici. Pac, pac, pac. Pac. Hai mă sun. Am de 3 și o să-i pun direct acoperișul. Să țină așa de cald. Chiar dacă nu poate. Băgăm undă pe aici. Pac, pac, pac. Așa. Pugă terminai, dar hai că scoatem rezervele. Mă miram de ce nu mai faci acolo. Pac. Ușa. Ia stați un pic. Aici pot să-i pun un pic pământ, dar am destul din acest. Te-am să o lași și direct așa. Nu. Puh. Gata. Băgăm tot așa. Hai să-i punem ușa. Ușa o să o pun cam pe aici. Să văd și eu ce și cum. Haide. Ușa am deja. Nu pe aici formăm. O trebuie să fie neapărat egală. Dacă vă pot spun și două,
dacă e mai bine așa cu una. Și de-abia acum o să mă culc. Pac. Patul o să-l pun aici. Hai să ne culcăm puțin. În scurt timp se va încheia așa acest episod. Sper că vă place această serie de Minecraft. Uitați, avem puieți. Băgăm și noi carne în cufăr. Chest. Ce ne folosește. De fapt, eu înainte când jucam Minecraft, făceam unul pentru mâncare și puieți și unul pentru blocuri. Avem tot 7, 6, acesta este și pentru puieți. O, semințe bune. Bune alea și uși. Da, și bag și ăștia. Vezi că mai făceam. Mă duc să iau crafting-ul. Hai repede aici pe ușe. Fac ea. Crafting! Come with me! Haide, bă, distruge-te! Da, mai vreau să omor și acest porc. Pun ăsta și cred că se va încheia episodul. Fuuu! Aici poți să te și antrenezi, pentru că este ceva de pac. Pac. O, doi porci, paci. În următorul episod cred că voi merge și la vânătoare. Da, nu. Următor, adică 3, da, eu nu l-am mai pus episodul 1, episodul 2, episodul 740. Chiar dacă n-am ajuns, nu lăsăm porcul să trăiască. Sunt chiar 2, nu-i lăsăm. Noi lăsăm pentru că avem profil mare aici. Mori, mă. Oh, să blocă singur ca prostul. Așa am făcut și level 3. Dificultatea este pașnică. Va trebui și un aragaz, băgăm crafting-us. O să-l pun chiar aici. Mai îmi trebuie un cufăr, hai că am la fix. Dar va fi doar de blocuri. Doar cele. Și sper că v-a plăcut episodul, nu uitați să lăsați un like, share și un subscribe pentru că mă ajută și mă motivează. Eu am fost Dolf Alpha, o zi mai bună tuturor. Sper să mă urmăriți în continuare. Pa, pa!